Această instituție este făcută de Dumnezeu încă de când a creat primii oameni, Adam și Eva, parte bărbătească și parte femeiască, și pe care i-a pus prima dată în rai, apoi le-a spus: creșteți și vă înmulțiți și umpleți pământul și îl stăpâniți. Această instituție a familiei, așa cum am văzut la taina Sfintei Cununii, este binecuvântată și de Mântuitorul nostru Iisus Hristos atunci când a participat la cina și unde a binecuvântat pe acea familie și a prefăcut, a transformat apa în vin. Aceasta este prima minune pe care o face Mântuitorul Iisus Hristos. Este începutul minunilor lui Hristos. Prefacerea apei în vin la nunta din Cana Galilei.